Bună ziua, sunt din și fac un episod pe acest canal. Din nou cu bicicletele. Stați doar puțin pentru că Sorana ne-a închis ușa la ocol, da? Bun, deci episodul ăsta l-am filmat înainte să filmez. Deci ăsta l-am filmat primul înainte să filmez celălalt episod cu bicicleta. Da? L-am filmat dinainte pentru că am scăpat că vom sta închiși în casă. Și nu ne va mai lăsa să stăm pe stradă. Da? Uitați acolo pe Sorana, ne așteaptă acolo în față. Da? Sper că filmează bine. Bun. Pentru că am văzut că v-a plăcut episodul cu bicicleta. Uitați ce am făcut eu la mână. M-am tăiat puțin. Sorana, pe partea asta. Pe partea asta trebuie să mergi, pe a mea. Și Sorana face primul ei vlog cu bicicleta. Da? Cu bici, da, cu bici. I-a zis în loc de bicicleta, că ea mai zice bici. Ea a zis bici. Hai să urcăm. Deci urcăm până aici, cam până în găsălpul ăsta și înapoi. Revin imediat. Bun, a revenit. Și acum vom urca. Prima dată am să postez acest, da, primul episod. Dar las că-l postez ala, da? Bun, Sorana acum se va întoarce și ea. Întoarce-te, da? Ne-am ridicat puțin întorate. Nu contează? Frână, că ești direct în stradă. Nu piciorul, frână. Ne asigurăm. Stânga, dreapta, mic, sus. Nu știu, vom merge până acolo, probabil, dacă strângem multe like-uri. Să nu uitați să vă abonați, să fac și eu acolo 40 de abonați. Nu știu când o să postez videoclipul, dar hai să facem abonați. Sper să nu am deja 40 de abonați. Sper să am, mai bine să am mulți abonați. Nu cer 1.000.000 de like-uri, când crezi că faci? 20.000 de like-uri strângem. Nu, eu cer 2. Eu cer 7 like-uri, 6. Sorana, cu și 20.000 de like-uri. Strângem 10 like-uri. Deci Sorana vrea 10 like-uri și are 8 abonați. Eu vreau 5 like-uri și am 30 ceva de abonați, cred că. Nu știu când o să postez episodul. Eu am și 37 de abonați. Nu ai. Da. Hai să avem. Like-uri. Bun. Sper să facem 5-6 like-uri. Dar am văzut că la episodul trecut am făcut 15 like-uri. Deci, cred că se poate. Hai cu 9 like-uri. 10 like-uri, fie. 10 like-uri. Deci hai să facem 10 like-uri, da? Pentru că la episodul trecut am făcut 15 like-uri. Bun, a revenit. Mergem până aici, cred că. Lângă mașina aia albă din față. Și vom coborî mini dealul ăsta. Pune pe viteză mai ușoară puțin, că vom coborî și vom urca un deal. Mai ușoară. Sau așa? Cât mai ușor. Stai, stop, stânga. Luăm la stânga, pe aici. Stânga. Și aici jos?
Bun, și coborâm acest deal și după urcăm, da? A revenit. Deci Sorana nu vrea să vină pe aici în jos. Stai, așteaptă-mă. Deci cobor și urc înapoi dealul și gata, da? Bun, deci Sorana s-a întors. Sorana, așteaptă! Bun, acum ne întoarcem, Sorana! Bun, a revenit. Îi dăm viteză până aici și înapoi. Și Sorana pleacă acasă. O să ne întoarcem și noi, dar mergem până lângă mașina să albă. Puțin mai încolo. Și ne întoarcem, da? Bun, hai să ne întoarcem. Pentru că Sorana s-a întors și nu vreau să o las să meargă singură. Hai să dăm puțină viteză. Hai. Mâinile în buzunar că mi-este frig până mult. Sper să ajung. N-am vrut să mai stes. Am zis că iese frig sau ce. N-am înțeles așa bine. Da, deci toată lumea cu măști la gură. Pe cealaltă parte! Deci întotdeauna merge pe partea greșită. Schimbă pe aici! Pe aici trebuie să mergi. Bun, și acum coborâm dealul. Dealul. Bun. Vine mașină pe margină. Nu pune frână. Bun. De Sorana i-a fost frică și a pus frână. Bun, mergem până la magazin? Sau hai, mergem până acolo, lângă Alicia. Bun. Trecut de casă. Sorana, hai! Deci Sorana nu mai vrea să vină. Deci mergem, vrei să mergem și pe strada asta puțin? Hai să mergem și pe strada asta puțin în jos. Sper să nu intru în ceva mașină sau în perete fără minor, pentru că am ceva viteză. Bun, și ne întoarcem, da? Bun, i-am dat pe o viteză puțin mai mică pentru că am coborât cu a 7-a și i-am dat puțin mai mică viteză. Și a 3-a la mare. Bun. Îi dăm puțin aici până lângă magazin și înapoi și gata. Bun. Nu vine mașina? Bun. Să rămână. Bun, mergem până aici pe pod și venim din nou acasă, da? Magazinul este închis. Ne-am întors. Cam sincer să iau curba asta fără mână. Hai să vedem test.
Nice. Bine. Așa un asta. Bun. Începe să fie cam fric și mie, dar contează? Bun. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați de like, subscribe. Să facem acolo multe like-uri și multe subscribe-uri, pa, și share. Să nu uitați să dați și share la videoclip, să vadă și prietenii voștri. Pa!